Limba română îl încurcă rău. Tractorul cu care își trage căruța îi se defectează când e lumea mai dragă. Maramureșenii îi testează răbdarea cu negocierile lor dure și interminabile, iar peste iarnă i-a fost atât de frig încât a dat foc la podeaua casei. Dar el e fericit așa. Se numește Duncan Wrigley și a fost unul dintre cei mai faimoși paparații pe care i-a avut Marea Britanie. Specialitatea lui erau Lady Diana și marile staruri americane cu care are povești fabuloase. Acum însă s-a îndrăgostit iremediabil de arta populară din Maramureș și vrea musai să o salveze de la dispariție, pentru că, după ce a străbătut lumea, a găsit acolo un mic rai căruia îi spune acasă. Ce faci? Bine? Dumneavoastră? Da, bun, da. În catro, da, foarte, da. Printre căpițele de fân din Maramureș, un gentleman încearcă să surprindă expert culoarea locală. Verifică lumina, analizează locul, își caută unghiul perfect. Exact cum făcea pe vremuri, când gentlemanul din el era deseori alungat de pasiunea sălbatică și de goana nebună după cea mai sugestivă și scumpă poză din Anglia. Se numește Duncan Wrigley și în CV-ul lui stă scris paparazzi. De fapt, e unul dintre primii și cei mai buni paparații pe care i-a văzut lumea. Specializat în regalitate, cea autentică și cea fabricată de industria de muzică sau de film. De la ultima lui poză, vândută pe bani grei, a trecut ceva timp. Acum, când îi se mai face dor de vechea meserie, fotografiază ca orice om cum se cade, la vedere și cu joc natural de scenă. Strânge cele mai frumoase fete din Breb, le îmbracă neapărat în costum popular și le scoate la o căpiță pentru ședința foto. Nu-i drept, jumate. Da, bun. That's nice. Bun. Profesional aici. Ele acceptă mereu, încântate ca o poză pentru Facebook, iar el e bucuros că nu-și iese din mână nici măcar aici, unde, spun gurile rele, se agață harta României în cui și unde s-a refugiat ca să scape de viața trepidantă dusă la Londra. I did all the stuff you could do, Michael Jackson, Madonna, every famous person in the 80s. I enjoyed it all, had a great time. And now what I'm doing is completely different. I haven't done this before. În 84 și-a câștigat renumele în branșă, riscându-și viața ca să facă fotografii în exclusivitate la protestele violente de la ambasada Libiei din Londra. În 1985, pe când asta era încă de neconceput, Duncan Wrigley și un prieten au luat decizia să urmărească zi de zi și pas cu pas cele mai importante figuri ale Marii Britanii, pe membrii familiei regale și mai ales pe una dintre ele. We specialized in doing Diana. We didn't actually make her who she was. We were the one who did the poor little girl going to school. And the eyes down, and it made her what she is. It's the photographers that followed her. We had lots of little techniques, but a lot of the time we sat at the bottom of Kensington Palace on our motorbikes waiting for her to come out. She would drive out of the bottom gate and we'd all jump on our bikes and let the hell commence, and we'd all follow and do whatever. The problem is when things would happen in her personal life or whatever, that she's suddenly like, oh, can you leave me alone? Rumours of her having affairs, things like that. Can you leave me alone? Do you think I can leave you alone now? Do you know how much pressure I'm under now because I'm the guy who photographs you? Zile, săptămâni sau chiar luni a stat la pândă în fața palatelor familiei regale britanice, cățărându-se în copaci și pe clădiri pentru a surprinde un gest, o privire, o lacrimă, o îmbrățișare, orice l-ar fi adus pe prima pagină a ziarelor. Și la nici 20 de ani simțea deja gustul banilor frumoși care se câștigau ca paparații. Photographing Diana, I made enough money out of photographing her to buy my first house in London. 10 ani a urmărit-o pe Lady Diana. Ajunsese să-i știe toate secretele, escapadele amoroase, stările de spirit, reacțiile. Legase cu ea un fel de relație de serviciu. El nu scăpa din ochi, ea îl tolera și, într-un fel, îi plătea salariul. A abandonat însă pânda când fotografii din jurul ei deveniseră atât de mulți și de agresivi,
încât nu mai era un joc, ci un război care, câțiva ani mai târziu, avea să o transforme pe Diana într-o victimă. La momentul respectiv, Duncan Wrigley nu mai era acolo. Își îndreptase atenția spre staruri din lumea filmului și a muzicii, pe care reușea să le surprindă oricât de mult s-ar fi ferit de el. Yeah, Michael Jackson, fantastic. He just played the game. When I was riding my bike, he would be hanging out going, like, you bastard, you bastard. I was like, oh, I can't take a picture. The second I'd stop, he'd like, covered up, and he'd like, yeah, I need to play a game. Madonna, she honestly believed she was something. She had 20 bodyguards to stop being photographed. She was staying in the Park Lane Hotel, and no one could get in. And I was sitting there all day, and it's like, yeah, think, the hunter, what do I do? Oh, there's their building next door. All the electricians are going through next door. They're not checking any passes for them. So the next day I turned up, covered in jeans, whatever, had a plumber's kit, and I just walked, morning, and just went through, okay, where the hell am I going? Right, walked in. I had my little secret camera inside, and I managed to get into position. She walked up the stairs, and I was covered in stuff, and I just, gotcha. I was the only one to get a picture of her. Unii îi înțelegeau munca și îi arătau respect. I was waiting for Dustin Hoffman, and I fell asleep because I've been up all night. And I get this, are you waiting for me? Yeah. Oh God, yeah. Do you want a picture with my wife? Is that? Yeah, that'd be great. Thanks a lot. Thanks ever so much. You're going to get in trouble. You want to watch that? Yeah, great. Yeah, what a nice guy. Yeah, that's Dustin Hoffman. Do you know what I mean? He woke me up. Boy George, he must have been about 50 of us outside, and his brother came out, and everyone's, and he's like, oh, and he's like, I'm just going to the chemist's. Give me a break. And I had a really bad sore throat. I was like, can you get me something from my throat? And he's like, what? It's like, yeah, I'll give you the money. It's like, yeah, all right. Okay. So he comes back from the chemist, yeah, everyone's photographed, and he's like, well, there you go, yeah, you owe me £2. Oh, thanks, mate, nice one, yeah. They were human. Alții însă deveneau foarte agresivi. Duncan Wrigley a trecut și el printr-un episod neplăcut, când faimosul actor britanic Leslie Graham s-a înfuriat pentru că i-a fost fotografiată soția însărcinată. He kind of like grabbing me and he's trying to get my camera off me. And he said, if you photograph me again, I'll kill you. You know I will. I've done it before. He did 15 years inside in prison for killing a taxi driver. So he'd murdered somebody. About 2 weeks later, I heard on the radio, Leslie Grantham has run over a photographer and broken his leg. When he got out and spoke to the photographer, he said, sorry, I thought you was somebody else. Dar pe el nu părea să-l intimideze nimic. La un bal mascat, de exemplu, a reușit să se apropie de regină și de familia ei, deghizat în Henric al VIII-lea și cu aparatul foto ascuns între picioare. I've got a metal belt sewn in. I go through the metal detector. I have a metal thing. I have to frisk you. So Honey said, I don't mind you frisking me anywhere, just, not down there. No, of course I wouldn't frisk you there. Good, because you'd see my massive lens hanging down between my legs. Okay, right, so I got through. We were the only two to get cameras in that day. Și apoi a reușit să facă istorie, dezvăluind apariția în Marea Britanie a unui drog nou consumat la petreceri secrete și pe care toată lumea încerca disperată să-l ascundă: ecstasy. These huge parties were making millions of pounds. Did not want this story out, that all these kids are high as a kite on ecstasy. So these places, they had rock wires, they had baseball bats, and these guys were told, any press, beat them up. And so that was just a challenge to me. Right, let's have these guys. So we got into this place, baseball bats and Rottweiler dogs everywhere. And I'm like, oh my God, this is crazy. I'm going to die. I'm going to get attacked. And I just got up there and climbed up, and it was like, okay, you ready? Bang! And the whole room, what was that? A flash went off. I just disappeared. The next day, when it was on the front page with all these people with red eyes, like drug-crazed England, then it was a huge breakthrough. Doar că odată cu apariția internetului, meseria de paparazzi și-a pierdut din farmec, iar plata devenise derizorie. Așa că și-a luat familia și a plecat în Sri Lanka, hotărât să se mute acolo. Fericirea și liniștea lui s-au înnecat însă în tsunamiul care a lovit sudul Asiei în ziua de Crăciun a anului 2004. I was sitting with my laptop and I was writing, this day I've waited for this day all my life. And as I was writing that, a 9-foot wall of wave came in and we went through 5 waves. There's 3,000 people in our village and 2,000 of them died. We all lived, we don't know how.
To get us out of Sri Lanka, we did lots of live broadcasts, and my daughter told us how we were surrounded by crocodiles and all this stuff. Liniștea și-a găsit-o până la urmă unde nici nu se aștepta. When I was a paparazzi, I used to commute across London Bridge. It's a different bridge, different country, different life. It's great. În 2008 a descoperit raiul pe pământ. We asked people, where would you say is the real Romania? Where would you say is the traditional old ways of life? And every single person said Maramureș. Okay, where's this? And they said, it's where you put the pin in the map. Okay, got a map. Okay, right. Oh, there it is. Right. Came around the corner, saw the beautiful view of the Gutin Mountain. It was like, wow, look at that. It reminded me of the Shires in The Hobbit. It's just a magical place. And we just looked at each other and we're like, this is it. This is what we've been looking for. S-au stabilit definitiv în satul Breb acum 3 ani și adaptarea a fost rapidă. Doar câteva piedici mici mai stau în calea transformării lui într-un pui de Moroșan. Da, un pic fric, da. Muntin, normal. My biggest problem is language. Eu vorbesc foarte puțin românește. Eu nu înțeleg. Vorbesc mergem, mergest. Like, ce? In English we just say go. When I came here, I was walking down the street and I was trying to explain. I said, me construcție casa. And the guy walking down starts hitting me on my shoulder quite hard. And I'm like, and he goes, fuck you. And I was like, what? Yeah, he doesn't look angry. So I got back to the pension and I said, what does fuck you mean? And the girl was like, well, you know what that means. I said, no, in Romanian. She's like, oh, fuck you. Oh, it means I will do it. Oh, okay. A descoperit însă cu surprindere că nu numai lui îi făcuseră casă cei din Breb. Allegedly, this is Prince Charles's house, and well, it's like old days, really. When I first came to Breb, but when I was talking to the guy, I said I'd learned the word vicin. I said, vicin, who lives next door? And the guy goes, Prince Charles. I was like, sorry? It's like, sounds like he's saying Prince Charles, and he can't obviously mean that. It says MET 203. So I took a picture of it. I went home, I put MET Prince Charles into Google, and bang, a picture of Prince Charles standing here appeared. It's like, oh my God, it's true. It's like, Prince Charles couldn't possibly be my neighbor. Dar e, și poate într-o zi vor avea chiar și o discuție, peste gard, față în față, ca între bărbați, despre vremurile în care prințul era prada, iar el vânătorul. Până atunci însă își vede de treabă, meșterind prin ogradă, Tractorul un pic distrus. sau umblând cu căruța lui legată la tractor ca să caute opere de artă. I take my caruț and it says on the side, compar mobilia second hand. Se ocupă de renovarea caselor vechi. Le iubește ca un părinte, așa că le caută în satele vecine, le cumpără și le aduce bucată cu bucată în curtea lui ca să le salveze de la ruină și apoi să le închirieze la turiști străini. We've got 25 hectares of land. We've got 8-9 houses. Has cost us, say, the price of a very small house in England. To do this in England, I would need 3-4 million sterling. Plus the fact you'd never get the building permission. But that house was 20 million. Yeah, it was just the house. Inside, there was a casa 30 million. All these houses have solid oak kitchens. In England, it's 50,000 euros. That's the cost of all of this. Încă n-a reușit să înțeleagă de ce ne vindem atât de ieftin și renunțăm fără să clipim la ce am moștenit. Victor's a very good carpenter. He builds houses. He has pride in his work. So when you say to him, leave the 100-year-old axe cuts, he's looking at you like, what? People will see my work. You can't do this. I need to abrica frumos. Pe el îl doare sufletul parcă mai tare decât pe localnici să vadă cum se distrug și dispar minunățiile de aici. Porți maramureșene pe care nu le mai sculptează nimeni, mobilă veche cu motive populare, uși, bănci și lăzi de zestre fabricate acum un secol, dar lăsate în ploaie și vânt. Le-a strâns pe toate și mobilează cu ele casele renovate pentru a-i încânta pe străini. The thing is, if a guest comes from England or America or whatever, if I say, oh, and you see this is 100-year-old axe cuts, they're like, wow, that's amazing. To show them, oh, look, here's a brand new kitchen. They're like, yeah, I got one of them at home. Oamenii din zonă aud de departe când se pornește englezul pe uliță în căutare de obiecte vechi, așa că le scot lângă gard și se pun pe negociat. These guys are unbelievably good negotiators. They have balls of steel. I mean, the thing is, they don't have mortgages on their houses, so they can negotiate for a year, and they will. Bună! Ce faci, șeful? Bine, bine. Bun? Lemn, acolo.
Place vândit or place nu vândit? Does he want to sell it or does he not want to sell it? The one over there. Kid pan, că eu vorbesc înainte 5 milioane, and tu vorbesc noi. 5 milioane? Da? Negociază de câteva luni pentru acest cadru de poartă pe care vrea musai să-l pună în casa pe care o renovează chiar acum. Își folosește în scopuri decorative imaginația antrenată pe vremea când era paparazzi. So this is perfect for the honeymoon suite. I will make the 4-poster beds out of this stuff. Iar cele 5 milioane date pe stâlpii de poartă le va amortiza într-o singură noapte de cazare. Turiști are mai mereu. We do get a lot of Americans coming here. A lot of English, we get Australians, Canadians, we get people from all over the world coming here. I've had a lot of people from Wales who live in farms and they're interested in like what's the old farming way of life. We rarely get your average couple from Bucharest. Oh, casă like bunică. Acum are două grupuri, unul din Anglia și unul din Australia, pe care le plimbă, le încântă cu povești și le hrănește cu mâncare tradițională, servită chiar în casele localnicilor. Have you done a winter here? Yeah. I got so cold last winter that I'd stoked the wood stove so much I actually burnt a hole through the house, through the main beam in the house, and the wood stove ended up in the basement. Dar chiar și așa a ajuns să iubească acest loc mai mult decât pe Anglia natală. Duncan Wrigley crede că România e țara perfectă din poveștile pentru copii și de aceea ține morțiș la o idee năstrușnică, deși soția lui se împotrivește aprig. Să construiască într-o pădure de pe muntele din apropiere niște case în miniatură ca în filmele cu hobiți. When the guy made it, he was like, "You sure you want rotund?" So we'll have the round doors, we'll have 2 round windows. So that will be over there, and that will just blend into the mountain. I keep saying it's Romania is the land of fairy tales, and this is that fairy tale village in the book that you show children. Once upon a time, in a little village far, far away. This is it. El e fericit, familia la fel, țara îi place mult, businessul cu case de închiriat merge. Duncan Wrigley spune că nu mai vede niciun motiv să plece de aici, așa că se întreabă deja ce-ar fi dacă ar rămâne în Maramureș o eternitate. It's funny, I was the day before Easter into the graveyard, and often 2 or 3 people ask me, and then, they're serious. You? Yeah. Will you be in the ground here? Will we be lighting a candle for you? And it's like, I don't know. I mean, I know more people to say hello to in this village than my hometown. One guy here said, "Oh no, you've got to be buried here. You don't want to do it in England." I said, "Why?" I said, "Because it'd be a really good party." Okay, fair enough. Dar până la marea petrecere mai are încă multe de făcut. Așa, cu pasiunea lui de vânător și resursele aparent inepuizabile de energie, vrea neapărat să salveze tot ce poate dintr-o artă pe care el a descoperit-o când noi am uitat-o și care lui îi se pare o bogăție. Să termine satul de hobiți, să-și ia și el un tractor ca oamenii, să stăpânească limba română cu toate subtilitățile ei și să ajungă să se simtă și el moroșan pe de-a întregul. Și apoi om vedea. No.